Unde s-au dus Sofie și Dana? Unde s-au dus Sofie, Dana și Sebi? Deci vede dacă e și la noi, știi? Sau dăm o tură de lac, plimbare și luăm bărcuță. Thank you. Thanks, vanilla salad. Yeah. I enjoyed it. I enjoyed it. Yeah, it was nice. Enjoyed the morning. Good fun. Operează, mă. Recomandare August aici. Lacul arată în felul ăsta. Nu e castelul. The island also. You need this or not? Ai aflat? Cred că te duc la insulă. Nicht ich will es. J'ai dans le monde là. I remember. Chi entrava, Să-i
Bravo. 50 Kız böyle просто. But, you know, from a sporting view. Percorso, sério? Dobrý, ale jak
moet niet kijken. Guarda che magari piace 50 un po' così, un po' triste. Mais si tu veux aller à l'endroit d'eau, donc c'est-à-dire la mer. Come no? Devo togliere questa parte? Un lago. Certo, sta piangendo. Yeah. Jetzt wird es irgendwie matt.
Arról beszéltek, hogy legyenek kiszállás. Nem. Là-bas, c'est pas bon. Ah ouais. Ah, hé, hé, hé.
Allez, c'est un jeu de skate. Bom, visto ter fato com os outros. حلو حلو والله هم اسعارهم مو شويه يعني. اول من بداها 200 This is their bag flag for the temple. حتى هذا لا 300 ماكو اصلا ما في سالفين 300 هذه 300 قبل 10 سنين او 8 سنين الحين Educare un animale con trauma. Come fai? Se devi trovare una Ma io non ho spiegato. Spera che mi apri. Een mooie hond met die kleur hier. Nou hè? Kan niet huilen.